Domnule Creangă, de ce nu dai folosință rețetei mele și te îngrași ca un porc? Nu m-a prins. Domnule doctor, dimineața mă trezește un abur de zamă de găină cu teiței și sarmale de crupe și slăină afumată. Și mă îndestulez cu 2 strechini de zamă și o oară de sarmale. Cred și eu. După care ies la preumblare și la crâșma lui Țiru nu strică pe deasupra un pui, tăvăli prin mușdei, o pastramă perpelită în hârb la foc domol și o mămăliguță de șele se întinde de la mână la hârb și de la hârb până la gură. Tropite cu un cofăiel de vin, numai bine se așează până la Boltarăș, unde înșe plășintele moldovenești cu poale brâu. Și când ajung acasă și văd masa întinsă, mațul cel nesătul în veac al omului își cere umplutura. Iar? Și după un somn de șele popești, ies afară și îi dau folosință și rețetei dumitale.